Am vorbit în videoclipurile educaționale recente despre rata Sharp, rata Trainer și alfa lui Jensen. Astăzi voi explica ce este R pătrat în contextul riscului unui ETF. Rămâneți până la finalul videoclipului pentru că voi face analiza ETF-ului FTSE All World High Dividend Yield. Vă salut! Sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică, investiții și trading. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Investiți în ETF-uri sau companii individuale? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. R pătrat, în engleză numit R squared, este un indicator statistic care măsoară gradul în care mișcările unui ETF sunt corelate cu mișcările indicelui său de referință, numit benchmark. În contextul riscului unui ETF, R pătrat ne oferă informații despre cât de fidel urmărește ETF-ul indicele pe care ar trebui să-l replice. Să ne imaginăm R pătrat ca un fel de grad de potrivire între un ETF și indicele pe care ar trebui să-l urmărească. E ca și cum ai avea doi dansatori, ETF-ul și indicele. R pătrat ne spune cât de bine să mișcă dansatorii în sincron. Un R pătrat aproape de 100% înseamnă că dansatorii sunt perfect sincronizați, adică ETF-ul imită cu fidelitate mișcările indicelui. Asta este bine pentru că știi exact la ce să te aștepți, dar chiar dacă se mișcă la fel, dacă muzica, adică piața, este agitată, și dansatorii vor fi la fel, deci riscul pieței rămâne. Un R pătrat aproape de 0 înseamnă că dansatorii dansează fiecare pe ritmul lui. ETF-ul nu prea are legătură cu indicele. Asta este riscant pentru că nu știi ce va face ETF-ul. Poate să meargă în direcții neașteptate. Deci R pătrat nu ne spune cât de riscant este dansul în sine, adică volatilitatea, ci cât de bine se potrivesc mișcările dansatorilor. Un R pătrat mare înseamnă că știi la ce să te aștepți, dar nu te scapă de riscul ca muzica, adică piața, să devină agitată. Un R pătrat scăzut crește riscul de abatere, ceea ce poate fi un motiv de îngrijorare pentru investitori. Dacă ne uităm pe platforma brokerului XTB la detaliile ETF-ului, vom avea un tab numit Risc și Randament. Deja cu episodul de astăzi am explicat ce sunt toate aceste statistici. Iau acum ca exemplu FTSE All World High Dividend Yield ETF și putem trage câteva concluzii importante. Din punct de vedere al randamentului, vedem că ETF-ul are un ROE, adică Return on Equity, de 18,93%. Aceasta indică o rentabilitate destul de bună a capitalului propriu, sugerând că ETF-ul generează profit în mod eficient din investițiile realizate. Privind la ROA, adică Return on Assets, vedem că cifra este de 5,46%. Acest indicator este mai scăzut, sugerând o eficiență mai redusă în generarea de profit din activele totale. Alfa pe 3 ani este 0,09. Un alfa foarte apropiat de 0 sugerează că ETF-ul a avut o performanță similară cu indicele de referință fără a genera un randament semnificativ superior. Din punct de vedere al riscului, ETF-ul are o deviație standard pe 3 ani de 14,75, ceea ce înseamnă că prețul său poate fluctua în mod considerabil pe termen scurt. Beta pe 3 ani este 1. Un beta de 1 indică faptul că ETF-ul are o sensibilitate similară cu piața în general. Rata Sharp pe 3 ani este de 0,21. O rată Sharp relativ scăzută sugerează că randamentul obținut de ETF nu a fost foarte mare în raport cu riscul asumat. R pătrat pe 3 ani este 99,15. Un R pătrat foarte ridicat indică o corelație extrem de puternică între mișcările ETF-ului și cele ale indicului său de referință. Acest lucru sugerează că ETF-ul urmărește cu mare precizie indicele. Să vedem acum ce concluzii putem trage. ETF-ul urmărește foarte bine indicele de referință, având un R pătrat foarte ridicat. Volatilitatea este moderată, dar rata Sharp este relativ scăzută, sugerând că randamentul ajustat la risc nu este foarte atractiv.
Alfa este foarte apropiat de 0, indicând o performanță similară cu indicele de referință. Acest ETF poate fi potrivit pentru investitorii care caută o expunere la un portofoliu diversificat de acțiuni cu randament ridicat al dividendelor, cu o urmărire fidelă a indicelui de referință. Investitorii trebuie să fie conștienți însă de volatilitatea moderată a ETF-ului. Randamentul ajustat la risc, rata Sharpe, este relativ scăzut, ceea ce ar putea fi un factor de descurajare pentru unii investitori. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Dacă apreciați conținutul postat și doriți să mă sprijiniți, vă încurajez să alegeți unul dintre abonamentele plătite. Am înființat și un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Voi continua să vă aduc plus valoare postând analize și materiale educaționale ca acesta în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu dacă nu ați făcut-o deja. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ajungă la cât mai multă lume. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Las linkul și în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre alfa lui Jensen și rata trainer care ne ajută la evaluarea riscului.